Episodul 3. Sparg pământ. E și intro, episodul 2, episodul 3. Ăsta e episodul 3. Păi frate, nu pui și câte unul pe zi, eu așa o fac. Tu să-i două. Și acum Păi- filmez în continuare, ce dracu. Să pierd evoluția. O să ajung la episodul 300 de mic cu 2 abonați. Acum le dădui, știi, episodul de... Să se uite la unul și încă unul bonus. Dar episoadele astea sunt haze, mă. Nu sunt ca orice episod de Minecraft și... Salut, facem o casă. Că dacă ar fi așa, ia uite. Ia uite, hazuri la Inop. Salut, facem o casă. Hazuri. Hazuri. Mă doare la banană dacă vrei să spun și pe asta. Asta e vorba grea. Bă, Dane! Dane! Nimic, făceam doar prezență. Da, uite, hazuri. Hazuri. La mulți ani. Mersi. La mulți ani. Mersi. Mersi. Cu plăcere. Plăcere. Azi dată... Nu mai ce. Am lag. Sunt campion pe sate la lag. Campion pe sate. Haz. Ce haz. Bă, eu am cam spart cam mult. Nu știu cum să vă spun. Bine, mai tai copaci. Nu, gen... Cam tăiat cam mult din pământul ăsta. E de anime. Poți să acopăr groapa asta, mă, cu apă? Sau Care folosiți voi? groapă? E o groapă aici lângă casă cu apă. Asta mare, uriaș, oceanul ăsta. Nu știu de care zici. Oceanul, mă. Oceanul? Glumez, mă, ăsta de lângă... Glumez. Ha? Da, bine ați venit lume la un nou episod. Aici băieții grei. Nu sunt chiar așa gras. Facem chestii foarte tari. Și filmează-l pe Ino acum, mă. Episodul Vlad, ăsta. dar tu aceea nu torțe. Sau, Dani. Aș vrea să cumpăr o torță, dacă se poate. N-am la mine. N-ai? Ce dai Dacă pe vrei, torță? Aș vrea să... Hei! Foame, ce cu găurul ăla? Este tavană ca să poată să crească setul ăsta. Bă, ar trebui să dormim, că se face noapte. Eu n-am pat la mine. Vino la noi și hai și dormi. Păi de ce nu ți iei pe ăla? Ți-l fac curam, bossule. Băi, nu ești la calculator? Mhm. Hai să Eu nu pot să dormim. ies din bază. De Da. ce nu pot? Haide să dormim. Hai, Ino, vino încoa. Sunt băștinași. Sau, Ino, ieși din ăștia. Ieșiți din ăștia, nu știu. Este colonialiști și asta e tradiția mea, voi nu înțelegeți. Da, cineva a consumat prea multă... Cox. Cox. Unde mi-e apa? Hai, Ino. Hai la nani. Păi nu, că intră balu. Gata, am deconectat. Dacă stați o oră să vă băgează la sunt. Ce să fac dacă... N-adorm. N-adorm. Ce greu a dormi. Bă, da, Bă, da ce? nu suntem acilea, suntem la nivel cu... No. Ia uite unde e ăla. Hai, ne coborâm. Am spart cam mult. Zici? Și te apropii de te. O, ce făcură să te arăți cam mult. Cam da. Dar ochiul meu n-a văzut prea bine, deci...
Ai mai făcut și operații. Da. Vlade, asta este zona noastră. Deci îmi pare rău, Vlad, ești făpaș. Păi, ai- Nu. Niciodată. uite, floarea asta înseamnă că aici este zona noastră. A, uite, un cactus pe aici pe jos. Mamă, Vlad, ești țar asta, că ți-ai bătut joc de fermă. Uite, știu ce scup astea puse pe aceea să nu curgă apa. Te arunc dirt. Da, mersi. Așa Bă, că da, ai grijă. mai mult. Am foarte mult. Măcar Da, lasă-l. Lasă-l acolo. Spală-te că bless. droghi. Cam droghi astăzi. Bă, da, am tușit. Ce caldă mie. Când să cal, când să frig. Bă, mă să-mi iau medicamentele. Bine. La cap. Hai că am zis-o lui Luigi. Da. Bă, Vlad, ia fi și dă-i tu așa la lopată. Ce nu? Eu dai la lopată, hai. Poate să mai arunc niște dirt. Să nu-ți arunc eu cu TNT pe casă. E cimitir antic aici, este E satul. groapa de cu noi. E satul, cement. Când o să am prea multe iteme și nu o să încerce cu ele, o să le arunc în cactușe. Lasă, Vlad, ești puternic. Nu mai arunca atâta dirt. Dar ne vezi că ai niște dirt care te așteaptă. Ah, niște dări care mă așteaptă să-l arunc în cactușii tăi, da. Na, știu eu că trebuie dirt, uite acum. Nu e aici. Respectăm dirt. Noi maiași. Maiaș. Tu ești maiaș? Eu sunt Maia. maiași. Maiașa. Mai cum? Maiașa. Mai cum? Așa. Mai cum? Mă, Vlad, vezi că spun cu ia două lopezi și vii acum aici. Te plătim! Dă-i de urechi și vii la mine. Mă, țară de râs mă, cu Ce vrei? vino și ajută cu... Uite, dacă vrei, îți dau o floare. Da, floare? Bine. Bine. Stai. Ce floare? Ah, nu știu că n-am flori, dacă vrei, Floare de îți nu dau o foarfecă și Nu. 4 sefringuri. Nu, voi accepta doar o floare. Ah, de care floare? Păi, de care ai? Da, frumos. Una albă, dacă vrei. Bine acum. Ce rapid l-ai cucerit pe Vlad. O Noi floare aici, și în un... cultura noastră, respectăm florile. Bine acum. Că voi lăsa purta de curent. Vezi să nu răcești. Asta, mă. Salut! Mulțumesc! Sol. Salt. Unde începem? Păi, te fost lofeți și... Știi tu mai bine ca noi. De ce să fac așa? Nu știu. Ca să nivelăm. Să Nu vrei fie tu să ai fă- pe acelea terenul drept? Și lin? Nivelul 10? Mamă, stai că vreau să mai pun muzică. Nu.
Ba da, poți să pui că am oprit bot. Bă, Mm. nu știu cum să zic, dar pe aici e casa lui Ino. Păi nu, că facem scări, știi? Vin nebunii ce cu zic? autostrada. Hai, domne, mută. Nu, mă, nu facem scări din alea de ce să duc direct spre intrare, știi ce zic? A, Scări de alea, gen A, uite piramidă. acum. Ino, pune mâna și construiești. Ino, ești, Pune-mă mâna și construiește. ești la, Gata, ești la bine. construcții. Mhm. M-am dus la arhitectură și am făcut și... Dă-mi și mie un PX cu efficiency 5, am breaking 3 sau Am maxim. baking 3, am baking. Am breaking, hă? Și, așa, să dau aici. Să dau aici, mai repede, vă rog. Am fost pe alen. Era să sparg paturile. Ah, nicio problemă, le-a mai spart cineva odată. Nu-i problemă. Mă, uite cu nivelar. Uite, vedeți ce repede merge că suntem 3? Dacă știți să plătiți, foarte bine. Plata în natură. La modul serios, o floare și... Eu am crezut că inginerii care iau pietre colorate pe nimic. Care Pietre colorate. Fă. am fost pe alen. Sistemul 2. Și mi-am plăcut ce simt. Da, da, ia uite-te ce frumos e Cine-i acum. Mădălina asta și de ce poartă ochelari? Cine am eu? Eu nu port ochelari. Mă, Nu, cine te întreba? nu, nici ce persoană. Am fost pe ale... Ah. Asta e, pa, episod, pa. Pa YouTube. Salut! Pa, YouTube. Pa, YouTube. Tu.